Salutare tuturor, numele meu este David și astăzi o să începem o serie de grepti. Suntem aici pe The Hive. De data asta nu suntem alături de nimeni, dar nu e nimic. Îmi face și așa. Putem ieși pe primul loc și așa. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bă, cred că filmez, da. Filmez. 1 și hai să începem. Ok. Asta e ușoară, o știu. O fac. Nu din prima, dar poate din prima. Asta merge destul de bunicel. Așa, nu 30. Vezi că sunt ăștia aici. Ok. Hai să stau așa că aici tehnica mea să stau. Ok. Però, mamma. Acum a fost. Gata. Ok, hai că l-am făcut. Mai poate ieșim și noi pe un loc. Asta e iarăși ușurel. Dar nu e. Nu, trebuie să mă bag prin aia, uite așa. Hai. Oh, fuck. Uite așa, gata. Hai, dă din greșeală că... Oh. Uite pe aici. Și după pe... Nu. Mai mă bag prin alea. Mă derutează asta. Oh, fuck it. Hai. Oh. Ok. Așa. Mamă, dar ce mă derutează. Nervează. 2 minute. Pe unde? Stai că știu. Deci de data asta dacă nu fac... Gata. La ce faci? Așteaptă. Dacă a ieșit deja unul pe locul 1. Putem și noi să ieșim. Ok. Gata. Uite portalul. Ultima. Cred că asta e ușorica. Cred. Gata, uite pe aici, uite așa. What the fuck? Uite așa pe... Pe așa, haide. Asta. Hai, ultimul, hai te rog. Ok, am ieșit pe locul 5. Haide. Să ieșim, mai intrăm pe 1. De așa, haide. Facem și noi pe aici parcurs, nu să încep. Cred că sunteți 2, 3, nu 2, 3, 1, 2, știți, am un episod, 2, nu știu. Doar că mă încadrez, că trebuie să fiu clasa 6 și... nu prea am timp, că ne dă multe timp. Hai că începe. Ok, da, așa asta, ok, asta o știu cum să fac de acum. Aștept pe să meargă și sar și eu. Ok, sigur filmam și... Pentru că mă, după FPS știi că nu filmez, merge 300. Așa, filmez, merge plin de 100. Greuț. Ține calculatorul ăsta. Ok? 2, 1. Oh, nu, n-am vrut. Hai că poate îl facem. În prima... Oh, gata. Hai, fraierilor. Uite fraierii ăștia. Nu să mă întreceți. Oh, yeah. Nu. Ok. Prea greu.
Mamă, cum e asta? Fuck. Oh. Stai puțin. Mamă. Mă încurc. Să nu o să trec niciodată. Fuck. Știi de ce acum mi se aude mai tare Minecraft-ul? Of. Hai să văd. Hai. Ah. Se lutează, mă. Bă, cam ești. Uite, bă, cum ies ăștia și eu nu ies în niciun loc. Măcar am ieșit pe locul ăla. Ah, las. Nu, asta nu-l fac. Nu ies pe niciun loc. Asta, până la urmă, nu o să-l fac. Nu. Ok, hai că poate acum știu. Ok. Ok, ok. Gata. Ce fac? Mamă de noapte, stai. 13. Hai că văd apa. Aia e ușoară. Mai e unul? Da. Haide să ies eu pe loc. Nu. Ce face? Ok, eu merg pe parte. Nu, nu mai am șanse. Măcar să terminăm. Asta nu fac. În veci. Ba da, o fac. Nu. Nu. What the fuck? Am murit. Da, să terminăm. Ok, lumea, și cam atât de video. Dacă v-a plăcut, apăsați și voi butonul de like, dați un share pe toate, pe Skype, pe toate porcările astea și până data viitoare. Bye bye!